Masochist, dar nu știu cum te mai rezist. Politica îmi face viața. Statul validat. La bas Sorin. Este Mijea. Care și voce mic. La care maestru Răzvan Riștea. Organizezi și tu un fac clar și intri și tu în ilegalitate și la rușini ale instituții și palate. Se face proștii de sus să se gândească de ce a ajuns poporul să nu-i urați cu președinte toxic, un premier motociclist, o opoziție coruptă, un bufon naționalist, caricatura unei nații cu lagume seridă, Sfânta Treime, Dinamo, Steaua și Rapid. Prea mulți șofări la televizor care încearcă să ne predea lecții de moralitate. Prea multe minciuni, prea multă neîncredere, prea multă nepăsare. Sfatul meu, cărați-vă, sau dacă nu, luați puterea. Altă soluție nu mai există. Ce-ai votat? Ce-ai votat? Cum se face că ai uitat? Ai uitat de cei ce au murit ca să fie bine fie.